N-ai vitamine să stai. Ești prost? Uite eu vii la cap. Păi cum ai făcut? Ai dat cu capul de pat? Hai? Zi. Stai. Ai dat cu capul de pat cu nu? Prostule. Cum ai dat tati cu capul de pat? Și pe cum ai făcut? Ai tăiat în sus pe dormeză? Pac, pac, pac și buf. Așa? Așa. Prost. Și în grădină cum ai căzut? Cum ai căzut în grădină? Zic ca un prost. Cum ai căzut, mă, în grădină? Păi cum, te-ai căzut acolo? Ai spart lemn? Păi ce ai făcut cu lemnele? Ai băgat pe foc? Și ai căzut jos? Și unde te-ai lovit? A? Unde? La cap? Și te doare? Unde? Aici? Ce-ai făcut? Ia. Uăi. Unde e mașina? Nu e, bă, fraiere. Mamă! E mare? Cât de mare? E multe? Uăi. Vezi că te-ai murdărit pe flanele, uite. Vezi ce ai făcut? Te-ai murdărit. Nu mai gata, că te-ai murdărit. Bravo. Acum